Salut! Sunt Alexandru Cristian și îți urez un bun venit în challenge-ul meu de 7 zile. 7 zile pentru început, vedem cât va dura. În acest challenge vom avea doar exerciții pe care putem să le facem acasă. Vom folosi doar lucruri pe care le putem găsi acasă. Și pentru antrenamentul de astăzi vei avea nevoie de apă. Și dacă nu ai o saltea, deși ar fi de preferat o saltea, o suprafață nu foarte, foarte mare. În ce constă prima zi a acestui challenge? Este de fapt un test. În acest test vom urmări care este nivelul tău actual și peste 7 zile vom relua testul să vedem cum ai progresat. Pentru început vom face câteva minute în care ne încălzim, ridicăm temperatura corpului și ne pregătim practic articulațiile pentru exercițiile pe care urmează să le facem. Ești gata? Vom începe cu o alergare pe loc, un picior în față, un picior în spate. Totul este foarte ușor, mișcăm și brațele, stânga-dreapta. Expirăm. Perfect. Foarte, foarte bine. Perfect. Și acum vom ridica călcâiele la așezut. Inspirăm. Perfect. Mai avem puțin. 5 secunde. 5, 4, 3, 2, 1. Perfect. Și acum plecăm cu brațele de lângă corp. Le ridicăm, palmele se vor duce spre tavan și ridicăm pe vârfuri. Privim spre palme, spre tavan și revenim ușor. Și toate aceste întinderi au rolul de a decompresuriza corpul nostru. Da? Perfect. Cu brațul drept vom face rotație înainte. O rotație foarte amplă, cum se vede. Bine înainte, respirăm. Și cum să ce putem, prăvim ritmul. Foarte bine. Perfect. Bravo. 5, 4, 3, 2, 1, schimbăm brațul. Ok. Mișcare cât mai înaltă, da? Pe lângă ureche. Brațul cât mai relaxat. Deci secunde. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, perfect. Brațele sus și facem niște cerculețe mici. Foarte bine. Ușor. Respirăm. O să simțiți cum deja umeri încep să ardă. Este perfect, asta o vrem să obținem. 10 secunde, da? Și 10, 9, 8, trebuie să schimbăm și 10. 5, 4, 3, 2, 1. Foarte bine, foarte bine. Și acum, brațul acesta, da? Mergem cât în spate putem, revenim, palma se întoarce către podea, în timp ce palma cealaltă se întoarce către tavan și răsucim. Perfect. Cât de mult putem în spate, genunchii ușor flexați, abdomenul încordat, activat. 5, 4, 3, 2 și 1. Foarte, foarte bine. Vom mișca, vom face niște mișcări de rotire a bazinului, ușor în față. Genunchii cât mai drepți. Mișcarea la început nu trebuie să fie extraordinar de amplă. În măsură ce ne simțim confortabil, putem să facem din ce în ce mai amplă. Veți simți o ușoară tensiune în spatele piciorului, care se duce spre genunchi. În momentul în care duceți bazinul spre spate.
Inspirați. 3, 2, 1, da. Și ce vom face? Niște genuflexiuni foarte ușoare, foarte simple. Picioarele la o distanță egală cu distanța pe care avem la nivelul umerilor sau a bazinului. Vârfurile ușor în exterior, palmele înainte pentru a menține o postură corectă. Și ce? Da. 5 repetări. 1, 2, rămâneți pe toată suprafața tălpii. 3, 4, 5 și rămâne aici, da? Dacă aveți dificultăți în a menține aceste poziții, ne ridicăm un pic mai sus. Dacă sunteți foarte confortabili cu poziția aceasta, undeva spre 90 de grade, puteți coborâți un pic mai jos, dar nu exagerați. Foarte important să putem să menținem postura, da? Adică spatele cât mai drept. Da? În momentul în care începem să ajungem în poziția asta, ne oprim să ne ridicăm puțin mai sus, da? Perfect. Bun. Hai să oprim și articulația gleznei. Ușoare cerculețe. Din exterior spre interior, da? Perfect. Trei, 2, 1, ușor. Din spre interior. Spre interior, din exterior, da? Ușor. Respirăm. Ca să simțiți cum glezna lucrează, nu faceți mișcarea rapidă, doar de dragul de a o face. Mai avem 10 secunde. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfect. Și vom continua cu o mișcare de jumping jacks, brațele pe corp, da? Și mișcarea următoare, o să ducem brațele asupra capului și să depărtăm picioarele. Foarte bine. Perfect. Respirăm. Foarte bine. Și haideți să vă povestesc ce vom face. Vom avea câteva exerciții. Primul exercițiu va fi flotarea, al doilea exercițiu va fi exercițiul numit genuflexiune și vom face crunch-uri și planșă. Pentru că exercițiul de crunch și cel de planșă implică abdominali, vom începe cu crunch. Și care este rolul acestui exercițiu? Este să efectuăm cât mai multe crunch-uri într-un minut. Începem. Ne-am pus cronometru, în 4 secunde începe, 3, 2, 1, mâinile pe oase și 11. Expir. Și numere, da? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai, continuă și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De la să continui singur numărătoarea. Este să faci 1 minut și să numeri câte repetări poți să faci într-un minut de crunch, da? Continuă. Când se termină numărătoarea, ai nevoie de o foaie, de un pix și notezi crunch-uri și câte repetări. Am făcut 30 de repetări. Cel puțin așa este aici. Iar la finalul celor 7 zile vom relua acest test să vedem dacă am devenit pur și simplu mai buni. Următorul exercițiu este exercițiul de flotare. Bun, pentru flotare voi demonstra un mișcarea. Ne așezăm pe satea. Pentru aceia din voi care puteți să faceți flotări din picioare, începeți din picioare. Piept în față, spatele drept. Privia ușor înainte. Pentru aceia din voi care nu sunt atât de puternici, putem să facem flotarea din genunchi, brațele să fie sub umeri, centrul de greutate în față, bazinul cât mai jos și începe și facem.
Pentru aceia din voi care nu puteți să faceți niciuna din aceste două variante, vă recomand varianta a treia, în care coborâm jos, este foarte important să facem mișcarea asta amplu, după care ne ridicăm și împingem ușor în picioare. Da? Atingem cu pieptul salteaua, împingem un pic în brațe și apoi ridicăm restul trunchiului. Bun. Sunteți gata? Avem 1 minut la dispoziție, da? Începem în 5, 4, 3, 2, 1 și am început, da? Voi începe în picioare. Dacă obosești, poți să faci pauză de câteva secunde și continui. Foarte bine. Nu renunța, da? Ideea este să nu opri de tot. Putem să facem o pauză. Dacă simți că nu mai poți să continui deloc, revii în genunchi și continui. Nu te oprești. Asta este secretul, să nu oprim. Nu mai avem mult. Deja simt și eu. Pe măsură ce trece timpul, îi simți cum fiecare cât din ce în ce mai grea. Pectoralul este din ce în ce mai contactat. Continuăm, nu ne oprim. 3, 2, 1. Perfect. Avem foaia de hârtie aici. Notăm câte flotări ai făcut. Și ne pregătim de exercițiul 3. Vom sta câteva secunde pe mapa aia pe care o avem lângă noi. Foarte important să beți apă. Foarte important să beți apă în timpul antrenamentului. Să rămâi mereu hidratat, indiferent că sunt într-o perioadă plăceală sau pur și simplu facem antrenamente. Cât o gură pe o serie este extraordinară. Ne întoarcem la genuflexiune. Acum, la fel, același challenge. Va trebui să facem cât mai multe genuflexiuni într-un minut. Acum, genuflexiunile le-am arătat într-o fază anterioară. Picioarele sunt la nivelul distanței pe care avem între șoldul stâng și șoldul drept sau între umeri. Pârfile ușor în exterior. Brațele în față. Coborâm și apoi ne ridicăm, da? Tragem întotdeauna aer pe coborâre. Expir pe oricare, da? Din lateral, arătăm pe următor. Îi strângem, coaxa este extinsă la maxim, da? Perfect. Și vom începe, da? Sunteți gata? Și 3, 2, 1 și start. Fiecare numărăm pentru el. Foarte important să-ți dozezi efortul. Da? Dacă ești începător, mișcarea ta poate să arate în felul acesta. Sau așa. Ideea e să nu oprim. Dacă în schimb ești avansat, poți să faci și tu. Avem 10 secunde și 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfect. Ne notăm. Foarte, foarte bine. Și urmează o pauză scurtă. Respirați. Luăm apă. Bem din ea. Pentru brațele, picioarele, plătim puțin gâtul, umeri,
Da, și ne pregătim de următorul exercițiu. Următorul exercițiu va fi o planșă. Acum vă voi prezenta 3 variante în care puteți să faceți această planșă. Ideea este să rezistăm un minut. Dacă dincolo targetul nostru a fost să vedem câte multe repetări putem face într-un minut, în cazul planșei, ce vom urmări este să vedem dacă putem să rezistăm un minut în planșă. Acum, prima variantă de planșă este și varianta clasică, putem să o numim așa, de planșă. Foarte important este ca cotul nostru să fie direct sub umăr, sub proiecția umărului nostru, sau chiar umărul să depășească un pic cotul, niciodată în poziția asta. Vom întinde un picior în spate, fesier încordat, celălalt picior în spate, fesier încordat. Asta este poziția clasică de planșă. Acum, pentru acei dintre voi care vor să încerce altfel, au următoarele opțiuni. Au varianta din mâini, aici, dar presiunea particulară ar putea să fie cam mare. Și varianta mai ușoară, pentru aceia care în general nu pot să facă planșa, este să stea ușor pe mâini, în poziția aceasta, genunchii să fie ușor în față, undeva spre buric, da? Numerii ușor retrași, pe înainte și ne ridicăm efectiv genunchii deasupra solului. Asta este a treia. Și mai am a patra, pentru aceia care nu pot să facă niciuna din variantele acestea, din poziția de antebraț, da? Spatele drept pe până înainte, retragem numerii, pur și simplu vor întinge un picior, vor duce piciorul în față și vor încerca să facă lucrul acesta timp de un minut. Da? Perfect. Eu voi face planșa în poziție normală. 3, 2, 1, perfect. Foarte important să continuați să respirați. Da? Nu lăsați spatele să ajungă în poziția asta, niciodată, da? Fesieri încordați și respirați. Dacă aveți impresia că un minut trece repede, n-a stat un minut în planșă, vă dat. Respirăm. Am ajuns la jumătate. Nouă, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfect. Dacă ați reușit să stați un minut, treceți un minut. Dacă n-ați reușit să stați un minut, în momentul în care v-ați oprit, sau ați pus genunchiul jos, sau orice altceva, tot ceea ce trebuie să faceți este să vă notați perioada respectivă. Vom lua o gură de apă. Și vom termina ultimul test. Este un test de rezistență, de anduranță aerobică. Și ceea ce vom face, vom încerca să rezistăm la interval timp de 5 minute. Pentru aceia din voi care sunteți începători, n-ați mai făcut genul acesta de antrenament, recomandarea mea este să faceți cele 5 minute simplu. Da? Mișcarea este următoarea. Pe loc, pe vârf, genunchii, tragem genunchiul ușor sus, bilateral pe următoare. Chiar dacă sunteți acasă, vă recomand să aveți încălțări pentru amortizare. Pentru că sunteți probabil la început, să n-ați mai niciodată în picioarele goale. Eu m-am antrenat în picioarele goale. Tendința va fi ca gamba să preia foarte, foarte mult din șoc. Și neavând antrenamentul necesar, să simțiți cum următoarea zi aveți o febră extraordinar de mare sau să simțiți partea acesta a mușchilor care sunt de-a lungul tibiei, da? Bun. Pentru aceia din voi care însă vreți să faceți treaba asta mai hardcore, ce vom face? Vom face în felul următor.
30 secunde vom avea o alergare ușoară. Urmate 30 secunde o alergare foarte rapidă. 30 secunde ușoare, în care respirăm, încercăm efectiv să ne reglăm pulsul, după care 30 secunde foarte rapid. Da? Sunteți gata? Perfect. 3, 2, 1 și începem. Alergare normal. Da? Rulați statul, arătați. Dacă nu puteți face nici treaba asta, și asta este, ok? Da? Perfect. 9 secunde mai avem și începem accelerat, da? Primul interval rapid. Ok, și 3 secunde. Trage de genunchi sus. Mișcare ca de piston. Foarte bine, foarte bine. Bravo! Secunde și 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ușor. Da? Ușor. Ca și cum am alergat ușor în parc. O mișcare de genunchi. Saltat, da? Este la gambele cu moarte. Mai avem și secunde. 3, 2, 1 și... Foarte bine. Mișcăm brațe. Pentru sus. Haideți, putem. Haideți. 10 secunde, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ușor. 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 Stați. Pe 2 minute. 2 minute jumătate, imediat. Să dăm o jumătate. Da? Hai că poți, trage-te-ne. 5, 4, 3, 2, 1 și... Haide că poți, hai! Nu renunța! Foarte bine! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foarte bine. Respirați. Simțiți gambele cum arată? Și eu le simt. Mișcați brațe. Dacă vreți mai ușor. Hai. Foarte bine. 5, 4, 3, 2 și terminăm începem 4 și... Haide, poți! Haide! Haide! Zece, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mai puțin. Și spune, și avem 2 prin interval, da? Hai, ai rezistat până acum, rezistă și de acum înainte. Hai că poți. Hai că poți.
Mai 10 secunde. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfect. Cei ca să nu pică loc, din cu alergare ușoară. Prin nou cu alergare ușoară de 30 de secunde. Respiră ușor și în ce în ce mai lent. Cinci, 4, 3, 2, 1. Foarte bine. Suturăm brațe. Ultim grup. Perfect. Perfect. Bun. Picioarele apropiate. Mâinile în spate, în fundul. Îl și în pierna pe și respirăm. Și respirăm. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ușor. Tragem unghii la piept. Și ținem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ușor, liberăm. Cealaltă picior. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfect. Luăm piciorul la nivelul șiretului, da? Nu la nivelul vârfului, la nivelul șiretului. Și tragem piciorul spre noi. Veți simți că se întinde în față. Dacă nu simțiți, vă puteți aplica un pic. Înspre înainte, trebuie să îndoiți piciorul de sprijin genunchi un pic. Stăm 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Schimbăm piciorul. Da? E șiret. Îndoim genunchi în față. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dacă nu aveți echilibru, puteți să vă țineți de nogăi din camera voastră. Da? Ridicăm pe vârf, tragem mai în piept, expirăm. Și rămânem la acest 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfect, da? Tragem mai sus înainte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Asta este tot. Asta este prima sesiune din challenge-ul de reset. Nu știu câte zile, am început cu 7, dar nu știu când vom termina. Dar rămâneți alături de mine și veți vedea cât de tare este să te simți energic și efectiv plin de viață. Pe curând!